Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. În episodul de azi ne vom juca Clash Royale. Deck-ul meu îmi place foarte mult, dar dacă doriți să încercăm și deck-urile care vreți voi, scrieți-mi în comentarii. Așa. Și n-am eu cine știe ce, dar așa, căutăm un meci, intrăm. Spunem meciul, spunem Baby Dragon și mai facem o copie, poate, cu siguranță. Avem Baby Dragon. Hai, bă, fie ai cum să fie picanii tale absurde. Bă, răspunde, dați-l. Pleacă acasă. Pleacă acasă. Nu. Nu. Așa. Erai tu să fii banditul tău. Dă-i bani. Aha. Vine porcul. Bă, erai tu să fii. Gata. O să punem și Baby Dragon. Mergem să atacăm. Are și el vrăjitorul, da? Nu am el. Adică vrăjitorul este foarte, îl primești foarte ușor. Este rar. Deci, normal că îl primești. Adică... Să punem meciul. Și o să-i facem și o clonă, cel mai probabil. Mamă, mini peca-ul ăsta e nervant rău. Punem Skeleton Army. Și îmi distruge baza. Mamă, ce mă fac eu? Ce mă fac? Așa. Să punem prinț. Da, punem prințul. Emilia din prim. Descurcăm finișor. Nu pot să zic că ne descurcăm foarte. Aoleu. Hai mă, la distrugeți. Bă, îți va joc. Spați joc, frate, cum? Deci cum? Nu cred. Gata, în sfârșit. Hai mai ușor puțin, mă rog eu. Cred că am mai punute cu Alina acolo. Am văzut. Să primim și un timp bonus, deoarece nu cred că o să-l batem. Așa. Avem doi vrăjitori în luptă, dar a băgat normal postul ăla. Ce post ăsta? Așa, ne descurcăm. Da, mini peca, cel mai tare. Sparge gheața. Ca și în reclamare, sparge rutina. Ne da și team bonus și ne descurcăm prea bine. Și mă gândesc că avem și timp. Așa. Mai punem și ceva care să se descurce. N-am observat. Erai tu să fii. Dar trebuie și să-i distrug baza. Asta că nu ăla să descurcă. Faceți timpul bonus. Atacați. Oricum nu mai avem ce să fac. Uitați-ne că n-am pierdut atâta tot. Așa. A fost egalitate. Așa. A fost ok, n-avem de ce să ne plângem pentru că măcar a fost egalitate. Din clanul meu toți sunt inactivi. Deci, cam asta a fost episodul de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă